Christmas is coming, the bells are ringing, hope comes alive as music fills the air. Salutare tuturor! Astăzi o să vorbim despre Crăciun. De ce? Pentru că se apropie această sărbătoare minunată. Ador Crăciunul, pur și simplu ador pentru luminițele care se aprind în oraș, pentru mandarinile ce încep a mirosi prin casă și pentru mirosul de brad și pentru toate cadourile care noi le primim de Crăciun. Crăciunul este o sărbătoare minunată în care oamenii se fac mai buni, dăruind și primind. Eu personal ador să scriu carduri de felicitări pentru toți cei pe care îi iubesc. Deci, pur și simplu, ador Crăciunul. Crăciunul este o sărbătoare în care primim cadouri, în care ne strângem cu familia și cu toate rudele, poate o singură dată pe an. Este o sărbătoare în care facem cadouri, în care totul este atât de frumos și atâta pace, oamenii se fac mai buni. Deci, Crăciunul e o sărbătoare minunată. Despre ce vorbeam? Da, despre Crăciun. Acum mai bine de 2000 de ani în urmă, pe vremea împăratului Irod, în Iudeea, satul numit Betleem, s-a născut Iisus Hristos, Fiul de Dumnezeu. Acesta vine în lume ca să ne mântuie de păcat. Acesta vine în lume ca să ne spună că nu contează de ești mic sau mare, de ești sărac sau bogat. Important este că Dumnezeu te-a creat și te-a creat cu un scop anume. În plus, Iisus Hristos ne-a spus despre veșnicii. What? Veșnicii? Da, veșnicii, pentru că cadoul cel mai frumos de Crăciun nu este bradul, nu sunt luminițele. Cadoul cel mai frumos de Crăciun l-am primit de la Dumnezeu și anume pe Iisus Hristos. Iar Iisus Hristos nu este altceva decât calea spre viața veșnică. Nu 60 de ani pe această lume, nu 70, ci viața veșnică, alături de Dumnezeu. Iar calea spre viața aceasta veșnică este două porunci pe care le-a dus Iisus Hristos în această lume. Prima este să-L iubești pe Dumnezeul tău cu tot sufletul tău, cu tot cugetul tău și cu toată puterea ta. A doua, să-ți iubești aproapele ca pe tine însuți. Și cadou se fac de Crăciunul Dino ăsta care mă filmează. Cadouri? Care cadouri? De ce cadouri de Crăciun? Crăciunul în sine este un cadou. Gătim masă, chemăm oaspeți, căutăm cadouri. Să presupunem că astăzi este ziua ta. Prietenii, familia îți gătesc o masă frumoasă, îți cumpără o cadou, deci ai o petrecere faină. Iar în final uită să te cheme pe tine. Cum te-ai simți? Ok? La fel e și cu Crăciunul. Pregătești masa, chemi oaspeți, dar uiți să inviți sărbătoritul. Cine este sărbătoritul de Crăciun? Este Iisus Hristos. Oare la sărbătoarea ta El e prezent? Și cadou se fac lui mamă, și cadou se fac lui fratele. În acest an, când vei umbla prin mall-uri, prin magazine, ca să cauți cel mai frumos cadou de Crăciun pentru aproapele tău, gândește-te de fapt care este sensul Crăciunului. Iar Crăciunul sensului l-ai înțeles deja, că este Iisus Hristos, darul cel mai minunat pe care Dumnezeu l-a dăruit omenirii. Încearcă în acest an să naști adevăratul sens al Crăciunului din inima ta, din inima celor pe care îi iubești. În acest an de Crăciun am să dărui cadoul cel mai minunat și anume am să duc vestea bună celor pe care îi iubesc. Nu vă temeți, căci vă aduc o veste. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor, care este Iisus Hristos, Domnul. Scump prieteni, vă doresc Crăciun fericit și anume Crăciun fericit alături de Domnul Iisus. În acest an, când o să gătiți masă și o să chemați oaspeți, vă rog frumos, nu uitați să invitați oaspetele cel mai important, pe cel care este sărbătoritul. Crăciun fericit!